Hei, salutare prieteni metaversați! Bună dimineața! Bună dimineața! Iată-ne aterizați și la locul faptei. De ce spun aterizați? Că deși inițial am vrut să luăm autobuzul, aveam fonduri suficiente astfel încât ne-am permis un private jet și am zburat din Lisabona, am zburat până în Porto. Nu, glumesc, evident. Am avut un drum destul de lung, dar nu obositor. Ne-am odihnit, culmea. Vreo 3 ore 20, drumul foarte lin, foarte bun, autostradă, cap-coadă de la Lisabona până în Porto. Ne-a lăsat în gara Campania, aici unde suntem chiar acum. Gara care e foarte aproape de centru, vreo 400 de kilometri, cam așa sunt între cele două orașe. Porto, al doilea, cel mai mare oraș după capitala Lisabona. Și aici începem călătoria, aici începe aventura și în Porto, vedem ce și cum. În primă instanță o să poposim la... Nu știu încă unde. Nu știu încă unde. Nu știu încă unde. Dar știu eu unde. Mergem să mâncăm sandwich. Un sandwich. Francezina, din ordinul francescanilor. Sandwichul francezina. Să vedem despre ce e vorba cu acest sandwich. Momentan, cam asta este ce vedem. S-a mișcat foarte bine autobuzul. Stau puțin pe loc. Ai grijă de așa un pic. S-a mișcat foarte bine autobuzul. Și apropo de bilete, cred că puteți să vi le cumpărați așa cum am făcut și noi dacă vreți să vizitați Porto, să dați o fugă din Lisabona sau invers. Sunt două e Flixbusul și mai este încă unul, Redem sau ceva de genul ăsta se numește, care e portugheză, firma, compania. Noi l-am cumpărat din timp, ceea ce automat a făcut ca prețul să fie mai mic. Cred că am dat foarte puțin, 7 euro cred că în total am dat sau ceva de genul ăsta. Pe dus pentru amândoi, adică spre venitul încoace. Și pe întors tot cam așa, cred că dăm vreo 8-9 euro. Foarte ieftin, nu știu, ceva extraordinar. Dar încă o dată, luate din timp și pe locurile din spate, că alea din spate sunt cele mai ieftine. Ca sfat pe viitor, dacă vreți să vedeți. Hai să vedem ceva. Primele impresii, ceva până acum? Pare mai curat, mai puțin plin de turiști, mai puțin dărăpânat. Am putea să spunem despre Porto că suntem deja se enamora, se ciudade di jocola, esto sonia, Cola! se uni. Bă, hai mă că știu portugheza, mă. Da, ești as. Am învățat acum pe autobuz, am făcut în 2 limbi repede, stai liniștit repede. De la Lisabona până aici am învățat repede. Hai mă, că mișto, până acum. Adică... Momentan așa pare, stai să ajungem mai spre centru, că... Casele astea diferite una de alta, fiecare de stilul ei, cu statui pe atic, cu alea nebune. Hai că până la cameră mai avem de filmat. Până la cazare. Vremea e bună. Am lăsat vremea rea în spate de la Lisabona, ceața aia groasă. Și ne-am îmbrăcat cu haine subțiri de vară. Suntem în tricou. Și ne îndreptăm către Gazela. Bine că mi-am luat Alicia. Aoleu, ce e aici? Ne îndreptăm să devorăm Gazela, chiar în fața noastră. Zice-se că ar fi niște sandvișuri șmechere aici. Arată binișor. Și hai să vedem ce găsim la ei. Gazela. Ne-am întors. Suntem în Gazela. Scrie și pe perete acolo. Ăsta este restaurantul Gazela.
Aici se pregătesc sandvișurile live și direct. Iar acolo avem niște rezervare de bere uriașe. Și noi suntem aici la această seară cu aceste... Nu prea. Între timp ne-am apucat să mâncăm și bere cozită, că primii au venit cartofii. Și ce să facem cu foamea în gât? Ce avem aici? Avem un sandwich care a fost inventat aici, în Porto, Așa. care conține mai multe tipuri de carne, 3-4 tipuri de carne și este gătit în, mă rog, este servit cu un sos de tomate și bere. Așa. Și pe deasupra, bineînțeles, o brânză super topită. Și Arată bine. spre deosebire de aia cea... Oh, asta e o cărniță bine gătită. Steak corect. Da. Un cașcavaleu. Da, și french fries, pentru că de fapt inspirația sandwich-ului este din Franța. Autorul acestui sandwich s-a inspirat de la sandwich-ul Croque Monsieur. Și Croque Monsieur. Croque Monsieur. Așa a adaptat sandwich-ul ăla la gusturile portughezilor. Cam asta ar fi povestea sandwich-ului. Vedem și la masa alăturată. De-aia și servește cu french fries. La masa alăturată, dacă vă uitați, este și un mare cârnat acolo. Un mare cârnat tot îmbrăcat în brânzica asta. O să vedem cum este. Haide, mușcă, ia. Hai să vedem. Zine cum e. Hai să mâncăm, că se răcește și după aceea vedem. Ia. Pui presiune pe mine. Fericește-ne cu emoția. Un'emozione per sempre. Haide, bagă. Hai mă, că nu pot. Lasă așa. Mai pune presiune Miroase a pe mine. McDonald's. Zi. Bă, dar miroase bine rău. Miroase de mori. Este și puțin picant. Ești puțin picant? Și sosul ăsta de bere, care e diferit de sosul ăla bifadas, cum se cheamă? Bifanas. Bifanas. Doamne, vin și nu are nicio legătură. Ăla e vin, da, nu are nicio legătură, dar tot așa, pregătit. Mamă, dar ce bine arată. E bun rău? Cât îi dai? Hai că revenim la final cu discursul. Lasă-mă să mănânc. Și am terminat să ne fie de bine și voi sper că ați luat cu pâinică. Hai să vedem cum ne-a plăcut. A fost bun. Chiar pentru un sandwich este diferit față de sandwichurile pe care le știm noi. Bun. Sosul chiar foarte bun. Sosul bun, picănțel, dulce gel, cu aromă de flavor așa un pic de bericică, după cum spuneai, nu? Da, s-a simțit gustul de bere. Și mie mi-a plăcut, deși, așa cum zicea și Oana, noi nu prea suntem fani șuncaia, a avut și o șuncă, sandwich-ul ăsta Stai un pic. trebuie să aibă minim 3 tipuri de cărniță și a avut, într-adevăr, hai că e verde. Sau nu trebuie să luăm pe aici? Pe acolo? Hai pe acolo. Trebuie să aibă 3 tipuri de cărniță. A avut, într-adevăr, a avut fripturica aia făcută foarte bine, care cred că era un fel de ceafă. Da, bucata de carne a fost gătită cum trebuie, așa, roze, perfect. Acolo? Da. Șunca aia n-a fost, că nu suntem noi fani. Da, mă rog, dacă era un fel de prosciutto, ceva, Da, un dar tip n-a de fost. carne, da, mă rog, un vechit, Maturat un pic. așa, era mai bine. Avea și un pic de cârnăcior pe primul strat, practic, pe prima chiflă. Și pe urmă cu chifla așa, închidea frumos capacul, țac, pac, cașcavalul, un moț, aia era. De obicei se pune, mă rog, nu de obicei, la alegere, se poate pune și un ou ochi. Noi am zis hai să încercăm fără. Eu îi dau scurpă 2, 1,5 stele Michelin. Same. Tot 1,5 stele Michelin, da. Restaurantul e bun, adică puteți să veniți să mâncați. Și ca preț. Ca preț 11 euro a fost un sandwich din ăsta. Sunt scumpicel, ar veni vreo aproape 60 de lei.
55 de lei. Da, cam așa a fost, oricum cam peste tot, adică nu o să-l găsești la 5 euro. Da, nu. La 5 euro o să-ți iei un hot dog din ăla cum și aveau. Cum aveau ceilalți, da. Deci tot așa. Da. Dar și înțeleg până la urmă prețul, că na. E cărnița asta, sunt 3 tipuri de cărniță, fripturica, cașcavalul, sosul, alea, înțeleg prețul mai piperat, are logică. Bine, față de bifana asta, alea de la care erau doar 2 bucățele mici de carne, mici, mă rog, subțiri, așa, care au fost, ăla a fost cât erau semiși? 2,50 €, da. Da. De unde am mâncat noi. Apropo, aveai să spui ceva legat de locul ăla de unde am mâncat noi, cum se numea? Otovo? Da, Otrovo. Otrovo. Da, probabil că toată lumea îl știe pe Anthony Bourdain. Da, toată lumea. Toată lumea în afară de Alin. Majoritatea oamenilor care se uită la chestii Culinare, emisiuni culinare. probabil că îl știe pe acest șef bucătar care după aceea a luat-o pe partea călătoriilor culinare și făcea gen documentare. Și el ce a făcut? A mâncat acolo? Da, a mâncat acolo. Și a stat în gât? Și a stat în gât. Nu, a mâncat acolo și, mă rog, a aprobat locul ca fiind ok pentru a mânca tipul ăsta de sandwich. Și hai să vedem și noi dacă omul ăsta zice că e bun. Hai să vedem și noi. A fost ok. Dar ăla a fost mai mult, sandwich-urile alea sunt mai tip fast food. Pe când ăsta e mai tip... S-a găsit, bineînțeles, o bormașină, na, ce să facem. E mai tip restaurant. Hai că mai vorbim și despre asta. Deci v-am zis și prețurile, v-am zis și părerea. Ne vedem mai încolo. În sfârșit am ajuns și noi la cazare. Aceasta este căsuța și acolo este și poarta. O să mergem la intrare să vedem dacă mă primește cineva. E cineva acasă? E cineva acasă? Hello! E cineva acasă? Bun, superb. Cazarea noastră este superbă de-a dreptul. Hai să ne prezinți, Ioana. Salut! Camera numărul 1. Camera numărul 1, cameră înaltă, căsuță înaltă, frumos amenajată, frumos decorată, cu bun gust, cu aer, spațioasă, luminată, mai puțin obloanele astea decât ăsta se deschide, dar nu e nicio problemă, ăla e închis. Foarte interesant aici că au lăsat practic peretele, se vede peretele și doar aici este un lambriu de lemn. În rest, cum ți se pare? Super în regulă. Aer condiționat, comparativ cu ce am văzut la Lisabona, e mult mai spațioasă. Da, evident. Arată mult mai bine patul, ca lumea frumos. Hai și baia care e sparkling și squeaky clean. Și sparkling clean, că este foarte, foarte curată și o să fie foarte fain. Avem 3 nopți aici. Avem un cost de 543 de RON pentru 3 nopți. Super bine, super fain. Cum se cheamă? Nu știu cum se cheamă. Guest ready se cheamă cazarea. Ne-au lăsat și niște ceiuți și niște cafeluțe Nes. Avem și o cană de fier tapa. Numai bine. Și acum o să plecăm spre oraș. Cheers!